A fost făcută de Reuters Institute și de Universitatea din Oxford în colaborare cu Universitatea din București în perioada ianuarie-februarie 2025 pe un eșantion de 2003 persoane. Brad Pitt și Javier Bardem fac echipă atât pe circuit cât și pe marile ecrane în Formula 1. Filmul ce roluri au faimoși actori vă spunem după o scurtă pauză. McDonald's aniversează 3 decenii de gusturi familiare, inovații și amintiri alături de clienți. De la primul restaurant deschis în 1995 în România, McDonald's a ajuns astăzi la 108 restaurante în 33 de orașe, peste 7.000 de angajați și peste 360.000 de clienți serviți zilnic. Pentru a sărbători, compania a pregătit o serie de surprize și produse speciale. Până pe 23 iulie revin în meniu unele dintre cele mai iubite produse cu gust local: McMici, dublu McMici și cârnăciori oltenești, disponibile în toate restaurantele din țară. Câștigă dintr-o îmbrățișare! Cumpără orice produs Măgura, înscrie bonul pe măgura.ro și completează harta îmbrățișărilor. Poți câștiga pe loc un circuit turistic în 2 și multe alte premii. Pune și tu o îmbrățișare pe hartă. Măgura! Cash fără cont bancar. Depui și în câteva secunde, banii sunt în portofelul tău virtual, fără costuri, tranzacții private și protejate, fără complicații. Doar AirCash. Descarcă aplicația. Rigiditate, durere articulare? Alege Doppelherz Collagen 11.000+, cu nutrienți pentru flexibilitatea articulațiilor și mobilitate. Descoperă și formula cu ghimbir și curcuma. Sunt cel puțin 100 de feluri de a mânca pate buceci. În bucătăria ta sau în vacanță, cu jumătatea, singur, cu ai tăi. Sunt atâtea feluri de a mânca pate buceci, dar toate au ceva comun. Atunci când pui, pune cu vârf. Pate buceci, gustul bun se recunoaște. Nu e nevoie să te lupți cu sensibilitatea dentară. Activează calmarea sensibilității dentare cu Elmex Sensitive Professional. Sigilează instant zonele sensibile și oferă calmare de durată. Activează calmarea imediată a durerii cu Elmex Sensitive Professional. Descoperă EMA doar la Mega Image, la un preț bun zi de zi. Arahide în coajă roșie EMA, 500 de grame, la 8,79 lei. Mega Image. Soarelui îi pare bine când vii la HelpNet. Protejează-ți pielea de razele UV cu Gamma Aven de la 73,25 de lei. HelpNet. Vino la bine! Suferi de hemoroizi? Cu Proctoclivenol poți scăpa de durere în 30 de minute, iar efectul se poate menține până la 12 ore. Tratează rapid hemoroizii cu Proctoclivenol. La Brico găsești rețete noi pentru bucătăria ta cu 15% reducere la fronturile Stevia. În plus, ai montaj gratuit peste 7.000 de lei, indiferent de model. Hai la Brico cât e vreme bună să profiți de ofertele pe măsură. Savana Ultra Resist prezintă culori vibrante, o atmosferă uimitoare. O casă de vis începe cu Savana Ultra Resist. Probleme la urinare? Alege Urinal Acut. Cu concentrație puternică de merișor, Urinal Acut calmează rapid disconfortul urinar de la primele simptome. Urinal, protectorul confortului tău urinar. Danke prezintă Das la fix cumpărat în efect. Das la fix cumpărat în efect. E sentimentul ăla de speranță că ți ajunge vopseaua să termin. Și chiar ți ajunge la fix. Și nu-l mai trimis să cumpere, că oricum face fițe. Așa avem timp și pentru altă lucrare. Hai! Danke. Vopsește nemțește. Există o soluție eficientă și durabilă pentru insectele târătoare. Sano K300 Plus extermină eficient gândacii și insectele târătoare. Pulverizați încrăpături în zone ascunse, în colțuri de desubtul sau în spatele dulapurilor, lângă frigider, sub chiuvete sau în prejurul coșului de gunoi. Sano K300 Plus. Papa insecte. E vreo problemă? O rezolvă Sano. Tea nu vrea să rateze nimic în vacanță, așa că și-a luat ING Credit Card din Homebank. Și îl poate folosi aici. Și aici. Și aici? Și rambursează ratele oriunde e net. Credit card cu chef de cutreierat de la ING. Ia-l din Homebank sau din Office. Tata, sunt un geniu! Mi-am dat seama cum putem zbura noi, pinguinii. O să fie cam greu fără aripi. Tocmai! De asta am adus Red Bull. Îți dă aripi. Tot ce trebuie să facem e să-l bem. Păi cum? Hai, tată! Te rog, bea-l! Uite! Ha? Ce? Cum ce? Sub minus 40 de grade. Credeai că stăm aici de plăcere? Red Bull îți dă aripi.
doar dacă îl bei. Excelența face parte din povestea mea, chiar și în colorarea părului. Excellence crem cu acid hialuronic. Culoarea părului meu, un detaliu de nota 10. Formulă cu acid hialuronic pentru o calitate a părului vizibil îmbunătățită după colorare. Până la 100% acoperirea firelor albe și culoare mai intensă. Aleg Excellence crem de la L'Oréal Paris, pentru că merit. Pentru o viață sănătoasă, faceți mișcare cel puțin 30 de minute în fiecare zi. Brad Pitt și Javier Bardem au făcut senzație la premiera newyorkeză a peliculei Formula 1 filmul, iar iubita lui Brad Pitt, Ines de Ramon, a furat toate privirile fanilor adunați în Times Square. Brad Pitt joacă rolul lui Sonny Hayes, un pilot de Formula 1 care a făcut valuri la începutul anilor 90 și a cărui carieră a fost întreruptă brusc de un accident petrecut pe circuit. 30 de ani mai târziu se întoarce alături de o echipă aflată în pragul colapsului, condusă de Javier Bardem. Întrebat despre cascadorii, Brad Pitt a răspuns în glumă: sunt o nimica toată față de cele realizate de Tom Cruise în Misiune Imposibilă. Titlurile zilei din sport le aflăm de la Ramona Păun. Bună seara, Ramona! Bună seara, Andreea! Bună seara tuturor! FCSB înapoi în Ghencea. Cu cine a picat campioana României în preliminariile ligii, unde l-au vâldut oltenii pe mitriță și invazie neașteptată la voluntari la meciul României cu Spania. Imagini imediat la sport. Adversar surpriză pentru FCSB în drumul spre Champions League. Meciul va fi în Ghencea. Rădoi a rămas fără mitriță. Craiova l-a vândut pe cel mai bun jucător al ei cu 2 milioane de euro. Un an de la cea mai tare victorie a României la un turneu final. Povestea din spatele marelui succes de la Euro. Luis Munteanu aproape de transferul la Sevilla după golul minunat de la Euro. Cu cine a picat CFR Cluj în Europa League? Invazie de fluturi și țânțari la voluntari. Puștii României învinși de spaniol sub privirile lui Lucescu. Cine e fotbalistul de la FCSB trimis în Giulești? Planul lui Gâlcă să aducă titlul la Rapid. Chivu și Lautaro Martinez debutează cu Inter la Mondialul Cluburilor. Scandal la meciul în care argentinienii au luat gol de la ai lor. Ce a putut să întrebe Donald Trump după ce a primit în dar tricoul lui Cristiano Ronaldo? Și asistență record la cursa mașinilor trăznite. Piloții s-au îmbrăcat ca la bal mascat și s-au distrat pe traseu. Cu datele despre vreme ni se alătură Iulia Pârlea. Bună seara, Iulia! Bună seara, Andreea! Bun găsit tuturor! Mâine o să fie foarte cald în jumătatea sud-vestică. În sudul Olteniei se vor înregistra 35 de grade și stresul termic va fi ridicat. Ploile vin în a doua parte a zilei, mai ales în zonele montane și vor fi destul de consistente. Joi, căldura se intensifică. Canicula apare în Oltenia, în Muntenia și izolat în sudul Moldovei și în Banat, iar aerul devine greu de respirat. După amiază vin ploi zgomotoase îndeosebi la munte, dar mai multe vă spun imediat după sport. Mulțumesc, Iulia, doamnelor și domnilor, acestea au fost știrile. Pe site-ul nostru știrile.pro.tv.ro găsiți toate informațiile momentului. La ProTV după sport și vreme urmează Las Fierbinți și partida de la Euro Under 21 România-Slovacia. Noi ne revedem mâine la ora 19. O seară excelentă tuturor!